Am o surpriză pentru tine astăzi. Ce? Te-ai trezit la 10 aproape și m-am gândit să-ți fac o surpriză pentru că tu ai promis că o să urmeze ziua asta. Este ziua numai cu da! Dar pentru mine, tu îmi vei spune mie da la orice provocare. Nu, n-ai înțeles. N-ai înțeles. N-ai înțeles nimic. Sus! Este ziua mea numai cu Da. orice spun, tu vei spune? Da. Va fi o sărbătoare pentru urechile mele. Pentru tine. Dimineața, ce facem dimineața? Mâncăm. Nu! Dimineața vei face încălzirea cu mine! Faci încălzirea cu mine, Emi? Da. Da! Gata încălzirea? Gata. Ei, am avut un început de zi bun, ne-am încălzit. Perfect. Acum, știi ce ar merge pentru mine? O cafeluță. Păi du-te și ea. Cu lăptic. Poate și o prăjiturică. N-am luat încă micul dejun, dar nici nu m-am hotărât. Ce-ai spus? Cum du-te și ea? Păi du-te și ea-ți cafea. Aș vrea să-mi aduci tu cafeluța. Cu lapte aș vrea-o. Și o prăjitură, poate. Ceva. O prăjiturică lângă. Încă n-am luat micul dejun și ar merge. Emma, mi-aduci și mie cafeaua, te rog? Da. Cred că cineva mi-aduce cafeaua. Bună dimineața! Bună dimineața! Cafeaua și micul dejun al dumneavoastră, doamnă? O, puteți să mi le lăsați aici, mulțumesc. Dar Floricica, cumva vrei să mă îndupleci să... Ia loc aici cu mine, te rog. Cumva vrei să te împrietenești cu mine, să avem o zi mai ușoară, da! Da, ai spus da! Da! Te mai las să tragi sufletul un pic, îmi place și ce mi-ai adus aici. Hai că te-ai descurcat de minune, zic. Mi-ai pus și lapte, mi-ai pus și Floricică, da! Hop, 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 pac! Mulțumesc! Nu o să ai decât câteva probe, până în 10 îți dau astăzi. Hai că am început cu încălzirea, cafeaua pregătită. Mai avem 8. Să știi că nu e chiar micul dejun. Poate mai gândesc la ceva, poate aș vrea o omletă, ceva. Omletă? Să văd exact cum îmi merge cafeaua asta. Te-am găsit! Sus! Ce faci acolo? Păi mă ascund de tine, să nu mai dai altceva de făcut. Te-am găsit! E ziua mea! Ziua numai cu... Da!
mă gândeam acum să mai dau ceva de făcut. Ca să nu te plictisești. Ești plictisită, nu? Nu, sunt foarte bine. Mă gândesc, Emma, ai vrea să stropești tu florile în locul meu? N-am auzit? Da. Următoarea probă, stropitul florilor. Yay! Spor îți doresc. Mulțumesc. Merge treaba? Da, merge. Vezi, ți-am spus eu că o să-ți placă. Ce mă distrez. Da. Uite că merge treaba. Ce zâmbet de încântare ai! Gata. Sunt liberă? Am terminat, am udat toate florile. Ce ai, mă, că nici jumătate de oră n-a durat. Hai, că mă gândesc, că te las un pic să te odihnești și mă mai gândesc la ceva în ziua numai cu... Da! Ce, vrei să uși iarba? Oho, ai ceva recoltă! Da, chiar da! Te-ai priceput, da? Ce mai ai de făcut acum? Am să le spăl și le mâncăm cu înghețată. Ce, ți-am dat eu provocare să le mănânci cu înghețată? Știi cine pregătește înghețată? Emi, vrei să pregătești înghețată? Da! Asta e o provocare care îți place. Împărțim, da? Da. Eu mă uit și admir și tu pregătești, da? Pac. Căpșunile la control, vă rugăm. Oho, ce-mi place ziua asta! Cred că îți place și ție provocarea asta, nu? Foarte tare! Mai pun? Eu zic că... Da! Cam mult! Ați văzut ce a făcut Emma? A? Îmi place ziua asta numai cu Dan, nu? Și mie a început să-mi placă. Cheers!
Ce-mi place ziua asta numai cu da. Ce-ți place ție? Păi a venit și rândul meu, ce să faci? S-a întors ta. Mai reziști? Oh, greu, abia aștept să se termine. Oh, mai avem, ziua e lungă, inspirația mea. Știi la ce m-am mai gândit? Mai am o surpriză pentru tine. Curtea asta e cam neîngrijită așa, ar trebui dunsă iarba. Poftim? Care-i cuvântul magic? Vrei? Reformulez. Emma, ai vrea să tunzi tu astăzi iarbă? Da. Perfect! Să-i dăm drumul. Să-i! Așa, îmi place de tine, îți place ziua asta numai cu da. Foarte tare. Așa e? Place și ție? Așa și așa. Nu, răspunsul corect este? Da. Da, mami, îmi place ziua de azi. Îmi place foarte tare. Mai am o surpriză pentru tine. Profit, pentru că știu că o singură dată în viață mi se întâmplă asta cu ziua cu da. Ai văzut că tati muncitorește, șurubărește, montează un balansoar? Da. Acum am o întrebare pentru tine. Emi, vrei să-l ajuți tu pe tati în locul meu să monteze balansoarul? Da! Da! La treabă! Pe mine mă chemați, vă rog, când e gata, să-l testez. Super! Merge treaba? Greu! Ce faci acolo? De fapt, nu știu de ce mă interesează. Că m-am zis să mă chemați când e gata toată lucrarea. Să testez. Merge treaba? Greu. Ai mă, că mie mi se pare că ți se citește încântarea, nu? Da, păi îmi place, dar mă doare mânuța la cât am strâns șurub. Hai că mai ai o poruncă, două pe ziua de azi și o termin cu bine! Hai că dacă tot îți e așa de greu aici, te salvezi 5 minute, că te salvezi pentru o treabă. Vrei să pui tu masă? Nu! Vrei să aranjezi tu masă? Nu! Poftim? Ziua numai cu? Da! Pui tu masa, Emișor? Da!
Ce te relaxezi? Nu mai rezist la încă o probă. Nu există astăzi, nu trebuie să folosești nu. Astăzi e ziua numai cu da. Păi am zis că da, mă relaxez. Hai, mai dau o probă? Sau terminăm ziua? Terminăm ziua. Deci, terminăm ziua? Da. Terminăm ziua! Cum a fost? Și a Că a fost frumos! Da, a fost frumos, da. Simți că o să-ți iei revanșa când o să-ți vină rând. Și ce le transmitem celor de acasă? Să ne dați un like și un subscribe și ca tu să-mi promiți să facem încă o dată ziua cu Da și la mici. Le transmitem lor ca eu să promit? Da. O să promit în fața lor. Să promiți în fața lor. Aoleu! În următorul an. Nu spunem când. Da, da. Bine!